Excelență, domnule ambasador al Republicii Coreea, excelență, doamna secretar de stat, dragi colegi, stimați membri ai comunității mass media, astăzi, în vizită în cadrul Institutului de Medicină Urgentă, este excelența sa, ambasadorul Republicii Coreea în Republica Moldova, care a venit cu în vizită la noi cu o donație de materiale de protecție pentru angajații care se ocupă de tratamentul pacienților COVID. Evenimentul de astăzi se înscrie plenar în acea solidaritate care se manifestă între țările lumii în combaterea pandemiei COVID-19. Dacă îmi permiteți, voi oferi cuvântul excelenței sale, domnului ambasador. Pe urmă, va lua cuvântul doamna secretar de stat și cu aceasta evenimentul nostru se va finaliza. Mulțumesc! Thank you very much. I'm very glad to be here, and thank you for his warm welcome. Also, I'm happy to meet the Vice Minister of Health of Moldova. 영어로 계속 해도 돼. This time I came to Moldova for presenting my credential to the president, Madam President. It's a very invaluable opportunity for me to visit Moldova. This time I want to express my gratitude to the Ministry of Health of Moldova, because last September, the Moldova government, Ministry of Health, they help us to for our Korean nationals, Korean people here, around 10. More people, and they can be vaccinated by the help of the Ministry of Health. Using this opportunity, I want to appreciate their help. This is a very small token of our gratitude to Moldova and the Ministry of Health. It's a Korean product. Korea is now, we are fighting the coronavirus. It's very difficult time for us too. I think Moldova is also fighting with the coronavirus. So I hope this small the gifts we will help for fighting with the corona virus pandemic for this emergency, national emergency hospital. Yeah, thank you. Excelență, stimatele domnule ambasador, stimate domnule director, din numele Ministerului Sănătății vreau să exprim recunoștința și cuvintele de mulțumire pentru poporul Republicii Coreea și pentru domnul ambasador
că în cadrul acestei vizite pe care o realizează și la Institutul de Medicină Urgență, vinim cu acest suport, cu această donație către sistemul medical, faptul care demonstrează încă o dată solidarizarea țărilor, solidarizarea popoarelor în lupta în fața provocării care o avem pe plan mondial, pandemie COVID-19. Sistemul medical din Republica Moldova se confruntă cu această provocare și depune un efort considerabil pentru a răspunde numărului în creștere și valului 4 cu care ne confruntăm actualmente. Și în acest context, orice suport care vine din partea partenerilor, îl acceptăm cu mare recunoștință, pentru că acest lucru ne demonstrează că suntem mai aproape chiar și de popoarele de care ne despart poate mii de kilometri, dar faptul că acționăm în aceeași direcție și mulțumesc mult domnului ambasador că a menționat de acea susținere de care au avut cetățenii Republicii Coreea din partea statului Republicii Moldova. Cu siguranță și pe viitor vom acționa cu același spirit de solidaritate, de parteneriat și sperăm foarte mult ca pe viitor relația dintre Republica Moldova și Coreea doar să se consolideze și vom avea aceeași deschidere de cooperare și de realizare a proiectelor comune. Doar menționez aici că Coreea a fost de Republica Moldova de la începutul pandemiei și anul trecut Republica Moldova a beneficiat de ajutor în valoare de 200.000 de respiratoare care au contribuit foarte mult la securizarea spațiilor, la securitatea, la siguranța personalului medical care este implicat în lupta cu pandemia COVID. Mulțumim foarte mult și sperăm ca relația dintre țări doar să se consolideze, necătând la toate provocările contemporane. Excelență, domnule ambasador, îmi permiteți și mie să aduc mulțumire, în primul rând, poporului corean, care, prin aportul său, a făcut acest gest pentru ajutorarea instituției noastre. Vreau să vă zic că Institutul de Medicină Urgentă, în cadrul sistemului de sănătate, se ocupă de cei mai gravi pacienți COVID. În cadrul instituției noastre sunt desfășurate 62 de paturi de terapie intensivă, care în exclusivitate se ocupă de tratamentul intensiv al pacienților extrem de gravi cu infecția COVID-19. Aici, în această secție, cu 62 de paturi de terapie intensivă, activează peste 120 de persoane cu profil medical. Doctori, asistente medicale, infermiere, brancardieri, care în permanență 24 din 24 de ore se ocupă de îngrijirea pacienților cu COVID-19 în forme extrem de grave. În această instituție sunt concentrați pacienți nu doar numai din municipiul Chișinău, dar din toată țara. Fiindcă noi suntem desemnați și ca unica instituție medicală din țară, unde pentru pacienții COVID realizăm și intervenții chirurgicale. În traumatisme, în chirurgia generală, în neurochirurgie, în accidentele vasculare cerebrale
Deci avem și astfel de pacienți care au și COVID, dar și fac aceste forme grave de maladii. Acest ajutor umanitar ne va ajuta nouă să suplinim stocurile de materiale de protecție pentru personalul antrenat în deservirea pacienților COVID și sunt convins că această donație ne va insufla încrederea pentru noi că noi nu suntem singuri în această luptă și că biruința este aproape. Deci sunt convins că odată și odată noi vom depăși această criză și vreau să vă zic că vom depăși această criză mai ușor prin această solidaritate manifestată de popoarele lumii. Mulțumesc încă o dată! Stimați reprezentanți ai mass media, vă rog, cine dorește interviul de la domnul, de la excelența sa, domnul ambasador, poftim. Da, și de la doamna... Da, da. Și de la doamna Nicolae.